El a mai zis, un om avea doi fii. Cel mai tânăr din ei a zis tatălui său, tată, dă-mi partea de avere ce mi se cuvine. Și tatăl le-a împărțit averea. Nu după multe zile, fiul cel mai tânăr a strâns totul și a plecat într-o țară depărtată, unde și-a risipit averea ducând o viață destrăbălată. După ce a cheltuit totul, a venit o foamete mare în țara aceea și el a început să ducă lipsă. Atunci s-a dus și s-a lipit de unul din locuitorii țării aceleia, care l-a trimis pe ogoarele lui să-i păzească porcii. Mult ar fi dorit el să se sature cu roșcovele pe care le mâncau porcii, dar nu i le da nimeni. Și a venit în fire și a zis, câți argați ai tatălui meu au belșug de pâine, iar eu mor de foame aici. Mă voi scula, mă voi duce la tatăl meu și îi voi zice, tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta și nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău, fă-mă ca pe unul din argații tăi. Și s-a sculat și a plecat la tatăl său. Când era încă departe, tatăl său l-a văzut și i s-a făcut milă de el, a alergat de a căzut pe grumazul lui și l-a sărutat mult. Fiul i-a zis, tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta, nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Dar tatăl a zis robilor săi, aduceți repede haina cea mai bună și îmbrăcați-l cu ea. Puneți-i un inel în deget și încălțăminte în picioare. Aduceți vițelul cel îngrășat și tăiați-l, să mâncăm și să ne veselim. Căci acest fiu al meu era mort și a înviat, era pierdut și a fost găsit și au început să se veselească. Amin. Prea iubiților, suntem din nou la întâlnirea cu Domnul, cu Cuvântul Lui și cu Sfinții Lui. Mă frământă totdeauna când slujesc un gând să nu fiu notă discordantă din slujirea din acea zi. Lucrarea de după masă să nu fie o lucrare separată de cea de dimineață. Mesajul meu să nu fie un altul decât cel de la tineret și cel de dimineață. Și sunt bucuros să văd cum Duhul Sfânt de fiecare dată duce lucrurile în așa fel că le pune cap la cap, face puzzle-ul perfect. Fratele Mircea, de două duminici am început să vorbească despre măreția lui Dumnezeu. Și zic, Doamne, cum mă raportez eu la mesajul acesta? El ne arată ce mare Dumnezeu avem. Și prin mesajele pe care Domnul mi le-a pus, ar vrea să vedem ce facem noi raportat la acest mare Dumnezeu. În această seară am să vă spun despre un atlet, ca să leg mesajul de-al doctorului Popa, al fratelui Dorin. Un atlet care a visat, tânăr, șmecher, golan. Știa și Biblia, știa că ce are tata are și el o parte. A spus, să-l fraieresc pe tata, îmi iau banii și fug. Atlet înseamnă unul care fuge. Și fug de acasă. Vreau să îmi împlinesc visul. Și culmea că a făcut așa. Numai că a ajuns la porci. Și atât de mare e Dumnezeu, atât de atot puternic e încât te scoate și de la porci. Te ridică și de acolo. Suntem mai mult decât biruitori, chiar dacă uneori rătăcim pe acolo. Am predicat de multe ori din pasajul acesta. Dar până săptămâna aceasta nu am avut revelația că fac o pauză, Beni cu Giulia s-au întors. Vreau să vă ridicați. Bine ați venit acasă, frumoși și pocăiți, așa să rămâneți toată viața, amin. Și nu casă de piatră, că e rece, casă pe piatră, pe stâncă, pe Domnul Iisus Hristos. Sau în Arizona, casă de bătrâni. Am închis paranteza. Mesajul acesta l-am folosit de fiecare dată
pentru evangelizare. Și când noi ne gândim la evangelizare, ne gândim la cei nepocăiți. De când meditez pentru mesajul acesta, Dumnezeu mi-a schimbat mintea. Nu-i numai pentru nepocăiți, e pentru noi. Pentru că cel ce a plecat de acasă era din casa tatălui. Unul din casă. Era unul de-a lui tata. Era unul care se bucura de tot ce avea tata. Era unul care era beneficiar la tot ceea ce tata a investit. A spus, Doamne, ce adevărat e că suntem noi în mesajul acesta. Suntem din casa tatălui, amin. Suntem de-a lui tata. Ne numim copiii lui Dumnezeu și cei ce sunt copii al lui Dumnezeu să strige aleluia. Aleluia! Și beneficiem de tot ceea ce are tata. Căldură, lumină, pâine, apă, sănătate, casă, mașină, business, diplomă, licență, libertate și lista continuă. Toate sunt darurile lui tata pentru noi. Numai câteodată avem visurile noastre și vrem să le împlinim, dar dacă le împlinim, tata ne deranjează. În prezența tatălui nu putem să facem așa ceva. Dacă plecăm de la tata cu mâinile goale, tot nimic nu rezolvăm. Atunci încercăm să luăm dintr-a lui tata, să cheltuim, să ne batem joc de ce are tata, și să spunem că vom fi fericiți. Când Domnul Iisus era pe pământ și a rostit pilda aceasta, Psalmul 139 l-a scris. Și tânărul acesta ar fi trebuit să știe că sunt două versete acolo care întreabă unde mă voi duce departe de Duhul tău și unde voi fugi departe de mâna ta. Dar probabil că și le-a alungat din minte. Așa că mesajul din seara aceasta mi se potrivește tare bine mie și ție. Un potențial atlet care vrea să fugă de tata. Un potențial visător care vrea să-și împlinească visurile după voia lui și după mintea lui. Nu vă întreb, iar e un test pentru mine în seara asta, nu vă întreb ce am predicat duminica trecută, cred că știți. Dacă nu știți, într-o zi băncile vă vor aduce aminte. Dar vă întreb dacă cu câteva săptămâni în urmă ați urmărit la meditațiile de pe site meditația intitulată O zi cu porci. Câți au citit-o? 3, 4, 5, 6, 7? Nu-i chiar rău. Vedeți, de asta nu mă dau bătut. Și săptămânile care urmează voi folosi acele meditații pentru predică. Mai mult decât biruitor. În seara aceasta o zi cu porci. Duminica viitoare o noapte cu leii. Să vedem pe Dumnezeul cel atotputernic. Deci, tânărul acesta e din casa tatălui. E de-al nostru. Tânărul acesta e de-al lui tata. Numai că într-o zi s-a săturat de tata și a plecat. Și a plecat și pentru o vreme a avut prieteni, a avut bani și a avut fan. Dar s-au terminat toate acestea și a ajuns la porci. Mesajul acesta, o zi cu porcii, ar trebui să te facă să înțelegi câteva lucruri. Să înțelegi dezastrul păcatului, cât de adânc e păcatul, cât de frumos e ambalat la suprafață, dar câtă o travă înăuntru, unde te poate duce păcatul, ce poate face păcatul din tine. Apoi o zi cu porcii ar trebui să te ajute să înțelegi cât e de mare dragostea tatălui. Acolo să-ți aduci aminte că cineva te iubește. Și tot starea de la porci ar trebui să te facă să decizi, să te întorci. O zi cu porcii
te ajută să înțelegi dezastrul păcatului. A plecat de acasă, s-a dus într-o țară depărtată unde și-a risipit averea ducând o viață destrăbălată. Viață destrăbălată, știți ce înseamnă. Bani, chefuri, a raportat la anul 2014, droguri, femei, băutură, plăceri și toată gama de mizerii pe care ți-l oferă diavolul. Ducând o viață destrăbălată, după ce a cheltuit totul, deci până ai ceva, e ok, după ce a cheltuit totul, a venit o foamete mare în țara aceea și el a început să ducă lipsă. Atunci s-a dus și s-a lipit de unul din locuitorii țării aceleia care l-a trimis pe ogoarele lui să-i păzească porcii. Mult ar fi dorit el să se sature cu roșcovele pe care le mâncau porcii, dar nu îi le da nimeni. Cumpărați. Cum a fost la tata? Și unde a ajuns? Ce a oferit tata și ce a oferit fermierul ăsta de porci? Să vezi cum cade ghinda din stejar și porcii înfulecă și tu să n-ai voie nici ghinda aceea să o sfarme între dinți. Când pleci de lângă tata, nu poți să fii liber. Pentru că nu există libertate în sens absolut, nu există. Când pleci de lângă tata, mai devreme sau mai târziu, ajungi să te lipești de celălalt stăpân care te va trimite pe ogoarele lui să-i păzești porcii. Bucură-te, tinere, în tinerețea ta, spune Eclesiastrul. Fii cu inima veselă cât ești tânăr. Umblă pe căile alese de inima ta și plăcute ochilor tăi. Dar, și dar schimbă sensul frazei, dar să știi, va fi un dar. Și va fi o zi când pentru toate acestea Dumnezeu te va chema la judecată. Îmi spune, frate, n-am ajuns la porci. N-ai ajuns, dar există riscul și la mine și la tine să plecăm de lângă tata. Vedeți, eu știu Biblia, știu legea. În lege este undeva o chichiță că de averea lui tata te bucuri și tu. Și el a știut Biblia. Asta a știut Biblia. Unul care a știut Biblia a plecat de acasă, dar a folosit Biblia spre nenorocirea lui, așa cum fac mulți. Așa cum fac mulți. Știu Biblia, numai că folosesc Biblia spre nenorocirea lor. Știți cât păcătoși se scuză cu Biblia? A ajuns la porci. Am ales poza aceea din mijloc. Cred că e cea mai simbolică, să vedeți ce poate face păcatul cu un om. Și Apostolul Pavel spune ce a făcut păcatul înainte, în Vechiul Testament, și ce face păcatul în zilele de la urmă. În zilele de la început, Apostolul Pavel spune la Romani, capitolul 1, am spicuit câteva expresii. Inima lor, fără pricepere, s-a întunecat, au nebunit. Au nebunit. Cine? Ăștia pe care i-a creat Dumnezeu, au schimbat în minciuna adevărului Dumnezeu, au slujit și s-au închinat făpturii în locul făcătorului, au ajuns să facă lucruri neîngăduite, așa cum fac astăzi, și vor să fie regulă ceea ce fac ei. Au ajuns plini de orice fel de nelegiuire, de curvie, de viclenie, de lăcomie, de răutate, de pismă, de ucidere, de ceartă, de înșelăciune, de porniri răutăcioase. Sunt șoptitori, bârfitori, urâtori de Dumnezeu, obraznici, trufași, lăudăroși, născocitori de rele, neascultători de părinți, fără pricepere, călcători de cuvânt, fără dragoste firească, neînduplecat, fără milă. Și culmea, știu hotărârea lui Dumnezeu, că cei ce fac asemenea lucruri sunt vrednici de moarte, dar nu se opresc. O zi cu porcii înseamnă să descoperi cât e de groaznic păcatul. Dar Apostolul Pavel le spune și cum va fi în zilele de la urmă. La 2 Timotei, capitolul 3, spune, în zilele de la urmă vor fi vremuri grele.
Zilele de la urmă, oamenii vor fi iubitori de sine, iubitori de bani, lăudăroși, trufași, olitori, neascultători de părinți, nemulțămitori, fără evlavie, fără dragoste firească, neînduplecați, clevetitori, neînfrânați, neîmblânziți, neiubitori de bine, vânzători, obraznici, îngânfați, iubitori mai mult de plăceri decât iubitori de Dumnezeu, având doar o formă de evlavie, dar tăgăduindu-i puterea, depărtează-te de oamenii aceștia. Fraților, iertați-mă, mi se spune de multe ori că nu vrei să trăiești în pace cu cutare și cu cutare și cu cutare, ba vreau. Dar față de unii, Dumnezeu îmi spune să mă depărtez. Să mă depărtez, să stau departe. Și de aia, nu urăsc pe nimeni, că n-aș mai putea să urc la amvon. Dar sunt stări care Biblia mi interzice să le accept. Chiar dacă se pare că și ei salut tata și din casa lui tata. Auziți, sunt printre ei unii care se vâră prin case, momesc pe femeile ușuratice, îngreuiată de păcate și frământată de felurite pofte, care învață întotdeauna și nu pot ajunge niciodată la deplina cunoștința adevărului. Mă opresc aici pentru că argumentele continuă în textul scris de Apostolul Pavel. Știți ce mă frământă pe mine este că noi suntem potențiali asemenea oameni. Din casa lui Dumnezeu, cu Biblia în mână, încet, încet, să trăim după visurile noastre, după mintea noastră, să facem lucrurile cum vrem noi, nu cum vrea tata, și încet, încet, fără să ne dăm seama, să ajungem la porci. Și va fi groaznic. La porci îți aduci aminte sau realizezi cât e de profund, de adânc, de mocirlos păcatul. Ce dezastru poate aduce păcatul în viața ta. Dacă vrei să vezi ce înseamnă acest lucru, mie mi-e frică să mă duc, dar cei ce trebuie să meargă pe la cort, acolo realizează cât e de profund și de mocirlos păcatul. Dacă mergi la închisoare, dați seama, sunt miliarde și miliarde și miliarde de bani pe care noi, plătitorii de taxe, îi plătim și să-i ținem pe oamenii aceștia care beau păcatul ca apa în închisoare, în școlile de corecție. Vrei să vezi cât e de dezastros păcatul, spitalele de neuropsiatrie, spitalele de boli venerice? În strada ta, poate, și în strada mea, sunt mostre de oameni care trăiesc și au ajuns la porci. Mesajul din această seară este un semnal de alarmă pentru fiecare dintre noi și mai ales pentru copiii și nepoții noștri care trăiesc într-o civilizație cu totul diferită de aceea care am trăit noi. Să ajungi la porci e foarte ușor. Să scapi de la porci e mai greu. Numai Dumnezeu cel atotputernic te poate scăpa. Și primul lucru care trebuie să-l faci este să realizezi ce dezastru poate aduce păcatul în viața ta. Apoi la porci realizezi cât e de mare dragostea Tatălui. Vedeți? Am pus imaginile din stânga și din dreapta cu tânărul acesta gândind. Ce să facă toată ziua la porci? N-avea ce să facă. Număra porcii, număra ghinda, sâmburile care cădea. El n-avea voie, aștepta să treacă ziua. Și toată ziua gândea, a ajuns gânditor. Din visător a ajuns gânditor. Și ce poți să gândești la porci? Decât să te gândești că la tata e cu mult mai bine decât la porci. S-a gândit cum e la tata acasă. S-a gândit că ce har ar fi pentru el să fie din nou acasă la tata, dar nu în postura de copil, că nu mai merită, știa că nu mai merită. În postura de rob, de sclav. Sclavul de la tata îi domn, îi boier față de sclavul de la porci. Și azi gândind, mâine gândind,
Spune, și a venit în fire și a zis, câți argați ai tatălui meu, au belșug de pâine, iar eu mor de foame aici. Da, vreau să știi că cel mai rău lucru e să pleci de la porci. Știi că e bine la tata? N-ai niciun dubiu. Dar cum să te duci înapoi? Ăla e lucru cel mai greu. Cineva spunea, ce știu că trebuie să mă schimb. Știu. Dar cel mai greu lucru, să știi și să nu poți să faci. Știu. Și am hotărât să mă schimb, dar iară vine pofta. Și iară pun mâna pe, cum îi zice Filip, huca. O dăm din gură în gură. Iară pun mâna. Știu că nu-i bine, știu că trebuie să mă schimb, dar mai bea o bere în seara asta. Și de la una începe. Spunea un tânăr, cu mulți ani în urmă, s-a botezat la Sacramento. După câteva luni, după ce s-a botezat, a venit iară pofta de țigară. Plecat de la biserică și s-a dus cu un prieten și zice, ce păcat e să trag o țigară? Și din țigara aia a ajuns în iad, efectiv în iad. Mărturia acestui tânăr e zguduitoare, în iad. Vorbea cu demonii, nu vorbea cu gura, la nivelul minții, la nivelul Duhului. Era captivat de Duhuri, în iad. Și au fost tone de rugăciuni, zile de post și lacrimi. Și Dumnezeu l-a salvat pe acel tânăr. Și astăzi are 5 copii și îl slăvește pe Domnul și îl slujește. Nu doresc nimănui să ajungă la porci. Suntem potențiali să ajungem acolo. Dar dacă se întâmplă, cel mai bun lucru care poți să-l faci acolo este să-ți aduci aminte că ai un tată. Să cântăm ce bine e ca să știi că ai încercat. Și să-ți aduci aminte că la tata e mult mai bine decât acolo. Și să-ți vii în fire. Și să te hotărăști să pleci acasă. Sunt așa de bucuros pentru tinerii care sunt aici. Hei, nu plecați de acasă. Chiar dacă vă cicălește mama, tata, nu prea, că n-are vreme, mama. Binecuvântată mama, că are ce pus Dumnezeu în mama, ce n-a pus în noi. Noi bărbații suntem din topor ciopliți. Mama e mult mai fină. E vas mai slab, adică mai sensibil. Mai sensibil, asta înseamnă mai slab. Nu vă supărați pe mama. Nu vă supărați, vă iubește. Și tata vă iubește. Și dacă aplică cureaua, tot pentru că vă iubește. Decât să-ți aduci aminte de dragostea tatălui la porci, mai bine suportă cicălirea mamei acasă. Mai bine lasă-l pe tata să strige la tine și nu riposta. Nu riposta. Mi-aduc aminte că am avut și eu o vreme când n-am plecat de tot de acasă, dar încercam să merg și la porci și la biserică. Și părinții mei sufereau enorm, enorm, enorm. Dar niciodată nu mi-au spus-o în mod direct. Mi-au spus-o bunicii. Dar știu că s-au rugat. Și într-o zi ca astăzi, acum 40 de ani, mama cu tata și cu unchiul meu, cu un magnetofon Grunding mare, l-au cărat de la Cărbunari până la Cluj. Să vadă botezul fiului risipitor. N-am făcut prostii. Dar când mergeam în excursii, facultatea de geografie e o facultate de științe ale naturii, făceam studii pe teren, câte 10 zile plecam. Pentru că eu eram copil de pocăiți, știam să cânt. Și țin minte, într-o noapte, la o cabană sub barajul de la Bicaz, atât am cântat, mai era un autocar cu medici, cu ingineri, cu profesori și au dus aminte de studenție. Eu cântam și aia veneau și aruncau banii pe masă și băutură. Și eu n-am băut, dar ei beau toți, s-au îmbătat toți în noaptea aceea. Și mi-aduc aminte că a venit asistentul care era cu noi, spus, Sârbule, te pun responsabil cultural. Nu îmi face plăcere să mi-aduc aminte.
Eram fanatic, fan al Universității Cluj. Duminica plecam la meci și pe cărare mai prindeam și un sfert de oră de la biserica din Mănășturi. Vreau să vă spun că sunt liber astăzi. Puteam să fiu la porci pentru totdeauna. Dar niciodată când făceam lucrurile astea n-am avut liniște. Totdeauna, după ce le făceam, conștiința mă mustra. Și mi-aduceam aminte ce zice mama dacă ar ști, ce zice tata. La porci, să n-ajungă nimeni acolo. Dar dacă ajungi la porci, locul ăla și timpul ăla e să realizezi cât e de profund și de greu și de dezastros păcatul, dar și cât e de mare dragostea Tatălui. Atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu. Atât de mult. Știți cât? Atât. Imaginea dragostei lui Dumnezeu este Fiul lui țintuit pe cruce, cu mâinile deschise. Atât de mult. Nu se pot închide, că sunt bătute în cuie. Unlimited love. Dragoste fără margini. Atât de mult a iubit Dumnezeu lumea. Și nu există porci, nu există mizerie, și nu există închisoare și pușcărie, și nu există școală de corecție, și nu există adâncime din care e cel atotputernic. Și am văzut câteva mostre azi dimineață din care să nu te scoată. Mame care plângeți pentru copiii voștri, nu disperați. Bunici care plângeți pentru nepoți, nu disperați. Acel Iisus care m-a scos pe mine, l-a scos pe copilul meu și pe alții și pe alții. Chestiunea e de timp. Până ne veți chema acasă să mulțumim Domnului că ne-a ascultat rugăciunile. E, câteodată porcii fac și rău, dar fac și bine. Că neavând ce să faci acolo, vrei nu vrei, ți-aduci aminte de tata, de mama. La porci, însă, vine și timpul când nu numai că ți-aduci aminte. Spui, gata, the last day, azi e ultima zi. Imaginea din stânga e foarte sugestivă. E tânărul ăsta la porci. În fața lui sporcii și în mintea lui brațele deschise ale tatălui. Avea de ales să rămână cu porci sau să se întoarcă acasă. Și apoi în mintea lui era momentul întâlnirii cu tata. Și am pus și imaginea din dreapta. Next exit. It's your home. It's your mom and dad. Next exit. It's heaven. La porci, e locul unde te hotărăști să te întorci. Că știi că și în poziția de rob la tata e mai bine decât rob la porci. S-a întors, spus mă voi scula, mă voi duce la tatăl meu și spune s-a sculat și a plecat la tatăl său. Nu glumă, a plecat, fie ce-o fi. Ce-a fost acasă, întrece orice imaginație. Când l-a văzut, i s-a făcut milă de el. A alergat. Apoi, imaginea din mijloc, a căzut pe grumazul lui și l-a sărutat mult. Și apoi au început să se veselească. El a învățat o poezie acolo la porci. A învățat o poezie și a spus, mă duc acasă și îi spun poezia asta lui tata. Tată, am păcătuit împotriva cerului, orice păcat împotriva părinților. Să știți că mai întâi împotriva lui Dumnezeu. Când te certa cu mama și cu tata, mai întâi te certa cu Dumnezeu. Când l-ai jignit pe mama și pe tata, mai întâi l-ai jignit pe Dumnezeu. Dacă cumva ajungi să lovești pe mama și pe tata, deja ai mers prea departe. Întâi ai lovit în Dumnezeu.
Dacă te-ai certat cu nevasta ta, mai întâi te-ai certat cu Dumnezeu. Dacă ai întors vorba la bărbatul tău, mai întâi ai întors vorba lui Dumnezeu. Să fie clar. Tată, am păcătuit împotriva cerului, asta e primul, pe verticală. Am afectat cu păcatul meu cerul întreg, dar și împotriva ta, tată. Și starea în care mă găsesc nu mă mai face vrednic să fiu copilul tău. Fă-mă ca pe unul din argații tăi, din robii tăi. Și imaginea aceasta e fantastică. Vine și spune tata că l-a văzut de departe. Știți ce înseamnă asta? Știa că trebuie să întoarcă. Și mereu era în poartă. Mereu era în poartă. Mereu punea mâna la ochi să uita pe uliță, la vale sau la deal. Dar nu vine. Și a venit. Și spune că tata a alergat, nu fiul a alergat. Tata, vă dați seama cât îl aștepta. A alergat. A căzut pe grumazul lui și l-a sărutat mult. Și copilul începe să spună poezia. Tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta și nu mai sunt vrednic. Și tata îi pune mâna la gură. Tată, când vrea să-i spună că vrea să fie robul lui, spune, taci, îi pune mâna la gură. Și spune robului, hei, vin aici, vițelul cel mai gras, garderoba cea mai faină, inelul cel mai prețios, repede începe sărbătoarea. Când vrei să vii acasă la tata și vii așa cum trebuie, de pe poziția de rob, abia atunci el te face copilul lui cu adevărat, aleluia. Aleluia. V-am mai spus întâmplarea aceasta adevărată din viața mea. Eu am plecat la 14 ani de acasă și am făcut liceul la internat, la dormitor, cum se zice aici. Eram 36 în dormitor. Și câteodată îmi plăcea să dorm dimineața, nu mergeam nici la breakfast, ca să mai dorm 5 minute. Dar de obicei sâmbăta mergeam acasă. Și tata meu a fost înfiat de o mătușă de-a lui care n-avea copii. Și mătușa asta nu prea auzea bine. Dar știi ce știa mătușa asta? Știa că fiecare sâmbătă după masă, la ora 4, când vine cursa minerilor, era o dubă care ducea minerii de la Moldova Nouă. Eu trebuie să vin acasă. Și veneam acasă și drumul cotește puțin o curbă lină. Și cum dădeam după curbă, o vedeam în poartă. Și când mă vedea, venea în calea mea și îmi lua geanta din mână și îmi punea masa să mănânc. Ăsta-i tata. Asta-i mama. Nu-ți mai aduce nimic aminte. Mă spune, vin acasă, ești fiul meu. Te pun în drepturi. O zi cu porcii nu doresc nimănui, nici măcar un ceas. Dar vreau să vă fac atenți din nou, după ce m-am făcut pe mine atent, m-a făcut Duhul atent, că toți, începând de la mine, toți suntem potențiali candidați să plecăm din casa tatălui și să ajungem la porci. Nu, venim la biserică, sigur. Cântăm, sigur, predicăm, sigur. Dar nu mai suntem ai tatălui, o facem după mintea noastră, cum spunea fratele Dorin. Avea visurile lui, nu cum vrea tata. Asta e bătălia din zilele de la urmă. Să ne deruteze, să facem lucrare, dar nu cum vrea tata. Și cum o vrem noi, după mintea noastră, Doamne, spun din nou, păzește-ne la New Life. Și nu ne lăsa să facem lucrarea după mintea noastră. Amin. Dar toți suntem potențiali. Cum stai cu berile? Cum stai cu țigările? Cum stai cu bârfa? Cum stai cu pornografia? Cum stai cu internetul? Cum stai cu... Dar cu câte nu sunt? Cu care diavolul ar putea să ne amăgească? Stop! Păcatul e enorm de adânc.
Urmările lui sunt incalculabile. Așa cum ești, în locul în care ești, tu știi viața ta și relația ta cu Dumnezeu, cu soția ta, cu soțul tău, cu copiii, cu părinții, cu cei din adunare, așa cum ești. Adu-ți aminte că tata te iubește. Această seară, pocăiță de la New Life, în frunte cu mine, ar vrea să hotărâm să stăm lângă tata, să ne întoarcem acasă dacă trebuie, cu pocăință, să cinstim numele Lui. Ar vrea să încheiem seara aceasta, să încheiem și să punem pe umerii Lui poverile noastre. În această seară, înainte de a veni la biserică, am ascultat un pastor tânăr de pe coasta de vest. Am ascultat puțin din predica lui, că a trebuit să... Dar am ascultat o predică cu sughițuri în lacrimi. În lacrimi, în lacrimi, în lacrimi. Și pastorul acesta spunea, am ajuns noi pastorii să predicăm orice, să ținem conferințe despre bani în biserică, să ținem conferințe despre educație sexuală, să ținem toate minunile în biserică, dar să nu mai fie Iisus Hristos centrul predicii noastre. Și plângea tânărul acesta și striga la Dumnezeu, înapoi la Iisus Hristos. El mântuie, El iartă, El schimbă, El dă prosperitate financiară. El ne învață cum să trăim ca viață, ca soț și soții și ca părinți și copii. În această seară și ori de câte ori mă urc aici, vreau să-L predic pe Hristos, aleluia, și pe El răstignit. A purtat pe umerii Lui povara lumii. El poate să ia chiar acum și povara ta.